Bună ziua și bine v-am găsit! Astăzi m-am hotărât să schimb filtrele de la instalația mea de apă, dar hai să vă prezint instalația și să vă arăt ce greșeli am făcut, pe care să nu le faceți și voi. Pompa de apă este submersibilă, se află în puț. După pompă am un filtru Y care îmi protejează de impurități rezervorul de apă, care este pe verticală de 80 de litri, iar după rezervorul de apă am 3 filtre de apă. Primele două sunt identice, din țesătură înfășurată, care opresc impuritățile grosiere, nisip, rugină și alte impurități, iar ultimul, cel de-al treilea, este un filtru lavabil. Ei, aici a fost greșeala. Nu trebuia cel de-al treilea filtru lavabil nu trebuia să fie ultimul, trebuia să fie primul, iar cele două de țesătură nu trebuiau să fie puse împreună, pentru că opresc grosier impuritățile și se înfundă foarte repede și automat scade presiunea apei în casă. Am cumpărat alte filtre. Acesta este lavabil, filtrează între 10 și 70 de microni, nămol, nisip, praf de cărbune și alte impurități. Va fi montat primul. Al doilea este mai grosier, la fel, filtrează impuritățile, este din polipropilenă, impurități până la 10 microni. Va fi al doilea, iar cel de-al treilea, tot din polipropilenă, filtrează până la 5 microni, nisip, nămol și alte impurități. Rezervorul de apă l-am schimbat în mai. Acum suntem în noiembrie, pe finalul lui noiembrie. Și vreau să vă zic că înainte am avut un rezervor pe orizontală. Ăsta e pe verticală. Deja plâng după cel pe orizontală. De ce? Uitați ce loc mic este sub el. Ca să pot să-i fac loc, să pot să lucrez sub rezervor, a trebuit să fac o improvizație și să folosesc niște prelungitoare pentru picioare. Altfel nu era loc deloc. Nu se poate lucra deloc sub el. Așa că trebuie să vă gândiți bine dacă vă luați un rezervor pe vertical. Dar hai să ne apucăm de treabă. Ce facem prima oară? Golim instalația de apă, după care vom desface filtrele cu cheia aceasta, vom spăla borcanele, schimbăm filtrele, montăm la loc, după care dăm drumul la apă.
Gata, am scos filtrele. Uitați cum arată primul filtru. Nu mai avea ce să filtreze. Nu mai avea ce, efectiv. Era blocat. Ăsta este al doilea filtru. Și cel de-al treilea filtru lavabil. Spăl borcanele, schimb filtrele, să nu uitați să vă luați apă. Dacă goliți instalația, apă vă opriți neapărat pentru a spăla borcanele de la filtre. Gata, filtrele montate, am dat drumul la apă, instalația s-a umplut cu apă, vedeți noile filtre. Hai să vedem ce presiune avem în curte și în casă. În curte este presiune, hai în casă. Și presiunea de la baie. S-a îmbunătățit cu mult. Atât pentru ziua de astăzi. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit. La revedere!